În mijlocul zilei, Rick a decis să facă ceva cu adevărat măreț. A cumpărat un întreg zgârie nori rezidențial și l-a deschis tuturor. A atârnat un afiș la intrare: mută-te gratuit. În decurs de o oră, familiile cu copii deja intrau. Un om fără adăpost dormea lângă un perete din apropiere. Rick l-a dus personal la apartamentul său și i-a arătat unde este dușul în noul său apartament. Alte 300 de milioane pierduseră. Rămăseseră cam jumătate. Până la ora 3 după amiaza, Rick s-a trezit într-un centru comercial imens. Pur și simplu a plătit pentru tot ce se afla în clădire și a anunțat că totul poate fi luat gratuit. Oamenii s-au grăbit în magazine. Unii au luat televizoare, alții au luat jucării, alții și-au făcut cadouri chiar la ieșire. Doar 10 milioane și câtă fericire! Până la ora 5 seara, Rick cumpărase deja un vas de croazieră și l-a deschis imediat tuturor. Oamenii s-au urcat pe punte, au mâncat înghețată, au dansat pe muzică live și au plecat. În centrul sărbătorii se afla un cuplu îndrăgostiți, pentru care Rick a aranjat o nuntă chiar pe vas. Toate acestea au costat 50 de milioane. Au mai rămas 455. De pe terasă, Rick a zărit o frumoasă insulă nelocuită. Nisip alb, palmieri, apă limpede. L-a găsit pe proprietar direct de pe telefon, a cumpărat insula și a declarat-o a lui. A desenat vama în nisip cu un băț. La intrare a pus un semn, un zâmbet în loc de viză. În cele din urmă a pierdut încă 100 de milioane. În timp ce se întuneca, a descoperit cum să-și îndeplinească visul din copilărie și a devenit fotbalist. A cumpărat un club profesionist de fotbal și a intrat pe teren cu ei. A jucat prost, s-a împiedicat și a făcut cu mâna tribunelor. Dar, la un moment dat, mingea a ricoșat de pe el și a zburat chiar în poartă. Un gol! Și a pierdut 200 de milioane de dolari. În seara aceea, Rick a organizat un concert grandios în centrul orașului. Vedete de talie mondială au împărțit scena. Mii de oameni au umplut piața. Totul a fost gratuit. Rick a cântat alături de artiști fluturând steagul insulei sale. După concert, a început cel mai mare spectacol de artificii din istoria orașului. A durat aproape 20 de minute. La final, una dintre explozii a pictat portretul lui Rick pe cer. Oamenii făceau poze, se îmbrățișau și țipau de încântare. Concertul și focurile de artificii au costat 80 de milioane, cu 75 de milioane rămase de plătit. Urmărește episodul complet pe canalul YouTube Viața lui Rick.